ziua și bine ați venit la emisiunea Lampa Roșie. Astăzi am ca interlocutoare două fete foarte frumoase care au venit tocmai din Brazilia. Am stat de vorbă cu ele ca să cunoaștem câteva impresii. Fetelor, vă rog să vă prezentați. Eu sunt Isabela de la Brazil. Eu vim para la România ca să facem futai. La România toate curvi plecat se futem la Europa, la Alemanha, Germania. La população, la lume no ar vagabunda ca se futem. Meu amigo Amanda digo doa palavras. Eu sou Amanda, e o Bess pula multa. Nu e amuzamento, palavra serioso. Plate multa pula. Ai que ești simpática. La Romênia stai la futai, dolari nu ai. La Germania pisda brasiliana e foarte calta. La Romênia no suntem coai? Nada com anis. Pula belita dormita no fate bom futai. Dai la cur, um dos três, gata futai, banino dai. Fate em esportes, an treinamento, ou futem. Eu dic se futem, futem. La România todos os homens, todos lume plate se futem. Mas o dinheiro é pequeno, banino e suficiente. Noi fazemos todos. Suntem de acordo. Fazemos anal, fazemos incur, fazemos la boca, lagura. Achai. Fazemos grupo, fazemos chove, linge pisda, linge la cor. Stai se espum eu, dai pula la boca. Mulher, eu e aú mulher e muito, dai euro, dai dólar, dai pula bastante la cor, dai la gaura de la cor. La cor nu e gaura larga. Sim, dai la fundo. La cor baga dank. Se futem la fundo, entra profundo, la cor nu e gaura larga. La Romênia stai la futai, freaca pisda toate gioa plata junge pintro cigaretas. La Germania pisda brasiliana este cu plata bom. Futem gil a entreaga? Euro ajunge una saptamana. Sine vrei futai dolari dai. Veni polizai, vrei gratis futai? Fetelor, fetelor. Futai, futai, futai dolari nai. Euro nai, vrei